Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat! Ridicați căpătând porțile voastre și vă înălțați porțile cele veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acesta împăratul măririi? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război, Domnul puterilor, El este împăratul măririi. Ridicați căpătâinile porțile voastre și vă înălțați porțile cele veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acesta împăratul măririi? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război, Domnul puterilor, El este împăratul măririi. Ridicați căpătâinile porțile voastre și vă înălțați porțile cele veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acesta împăratul al măririi? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război, Domnul puterilor, El este împăratul măririi. Hristos a